Au lăsat Anglia pentru România și nu le pare deloc rău. Doi frați din Cluj-Napoca se bucură de succes după ce și-au deschis un restaurant cu burgeri în diferite culori și cu gusturi inedite. Burgerii colorați sunt vedetele meniurilor care se regăsesc pe platformele de comenzi online. Cei care au început acest nou trend sunt Alin și Emanuel, doi frați care dețin un mic restaurant în Cluj-Napoca. Întotdeauna am vrut să atragem prin ceva nou, ceva diferit, ceva inovativ și am venit cu ideea asta de a folosi culori naturale în preparatele noastre. Cum ziceam, cei verzi sunt tot timpul în meniu. Cei roșii sunt doar de sezon. De Crăciun am mai pus roșii, aceștia roșii sunt de luna îndrăgostiților. Din cauza pandemiei, cei doi au fost nevoiți să-și mute întreaga activitate pe livrări, iar comenzile de burgeri au crescut de la o lună la alta. Cel mai mult se vinde la noi Incredible Heart, burgerul cu vită, pe urmă bao, cel care bao, avem bao opțiune și vegană, avem bao și cu porc, deci astea două se vând cel mai mult. Bucătarii adaptează rețetele și meniul în funcție de perioadă, iar luna aceasta, fiind supranumită Luna Iubirii, toate chiflele sunt roșii sau roz. O chiflă roșie, roz să zicem așa, care e colorată cu sfeclă roșie și să vă arăt acum cum facem burgerul. Deci avem chifla, punem sos, începem cu sos, salată verde cu ceapă, care punem în jos la bază, vine burgerul, punem roșie și castraveți, așa, și pe urmă, pe partea de sus a chiflei, o să pun sos barbecue. Nu doar aspectul este important, ci și gustul, iar tinerii s-au gândit și la o variantă vegană a burgerilor. Deci aici avem și opțiunea vegană pentru cei interesați, care e alcătuit dintr-o chiflă verde colorată cu spanac alimentar, burger cu sfeclă roșie, făcut de noi, făcut aici. Emanuel și Alin Runcan și-au deschis restaurantul în 2019 cu două tipuri de mâncăruri. Asta după ani de zile în care au lucrat la restaurante de fine dining în Anglia. Chiar dacă le-a fost mai greu, au reușit să rămână pe piață. Vă pare rău că v-ați reîntors în țară? Nu o să ne pare niciodată rău. Nu? Îți pare rău? Niciodată. E cel mai bun lucru pe care l-am făcut în ultimii ani, întoarcerea acasă, să lucrăm iar cu români, să fim noi între noi, să nu muncim pentru alții în străinătate, să fim văzuți ca și niște sclavi oarecum. Deci e cel mai bun lucru pentru noi. Cei doi frați își doresc să-și dezvolte afacerea și să aducă pe piață și alte tipuri de mâncăruri. În curând ei vor livra și kituri de mâncare pentru cei care vor să-și prepare acasă burgerii preferați.